face acolo, nu. Chicken Rastar, it's us the bottoms together. She got the new iPhone, I got the Sony Ericsson. Got me fucked up, my baby made me trip again. Thinking about the things that she said, wasn't listening. Chicken Rastar, it's us the bottoms together. She got the new iPhone, I got the Sony Ericsson. Got me fucked up. Nu ne-am mai văzut de anul trecut. Zici că au trecut 46.000 de ani. E 3 ianuarie 2026 și vrem să vă urăm Crăciun fericit și Paști fericit și sărbători fericite Era destul la mulți ani. La mulți ani, fraților. Suntem în drum spre Republica Moldova. Câinii. Ce facem în Republica Moldova? Mâncăm borșul roșu. S-a hotărât Ileana că nu mai place mâncarea grea de sărbători din România și a zis să-i dăm cu Mâncare grea din Moldova. bucate grele din Moldova. Am căutat un restaurant de 2 zile, cred că caută Ileana, un restaurant bun în Moldova și au găsit, ce-ai găsit, mă? Am uitat cum se cheamă, dar e mâncare tradițională. Andis. Că nu vreau fine dining. Nu vrea fine dining. Că toată ziua fac. Da. Că suntem mari bucătari acasă, mai ales Ileana. Mai ales. Așa că așteptăm la... Suntem cu Honda, de fapt. Suntem cu Honda EJ6 Coupe, mașina mea. Mergem cu ea și sperăm să ne ducă până în Chișinău. Ne vedem pe drum. Trecut de granița cu România, în care a decurs destul de rapid. Le-am dat actele, buletinele și cartea mașinii, certificatul mașinii. 5 minute s-au trecut, dar nu mai aduc aminte dacă anul trecut când am mai venit în Republica Moldova, mi se pare că am trecut de granița de România și granița de Moldova treceai lejer, nu mai era nimeni. E comună, cred că la întoarcere. E comună la întoarcere? Da. Nu mai mi-aduc aminte cum era, Da. trebuie să urmăriți vlogul de anul trecut și voi să faceți la fel, ca să vedem. Așa că acum așteptăm la granița la moldoveni să putem să trecem Câinii spre... așteaptă, Lesi, uite pe Lesi, arată. L-am filmat pe Lesi înainte. Doarme. Avem un câine care așteaptă și el aici, cred. Uite, el e câine care stă la taifas. Că e ceva Cu probleme. milițian. Așa, cum ziceam, așteptăm la granița la moldoveni să putem să trecem spre Chișinău. I know you ain't gonna wait for me. You know I'm a fucking man. O oră și ceva, aproximativ 2 ore am ajuns la frații din Moldova. Suntem la Andis, nu? Andy. La pizzerie, Andis. Bratan. Andis, da. La Andis suntem, ne-am comandat mâncare, revenim după să vă arătăm ce ne-am comandat. Nebunii din Moldova. Între timp, stai așa că ne-am întâlnit cu bratani. Ne-am întâlnit cu bratani la un coniac. Salutare, I know you ain't gonna wait for me. You know I'm a fucking man. You got me so caught up, I can't breathe. My heart's beating in my chest. I know this isn't gonna be forever, baby. I'm so stressed. I know that I'm going. I just wanna be more than this. I know you ain't gonna wait for me. Fraților, am fost la Andis sau Andis. Nu s-a luat, mă, femeia să chinui să vadă dacă i s-a luat rujul, dar nu i s-a luat. Mâncare extraordinară, fraților, am putut să terminăm tot. V-am pus cât am plătit pe mâncarea asta, undeva la 640-80, dar v-am pus bonul ca să vedeți și voi. Ne ducem la tatăl lui Bratan să degustăm niște vin, am fost și anul trecut. Eu să beau, adică eu să beau, la doar să deguste. Direct, eu doar deguste. De fapt nu, eu nu beau deloc, pentru că eu sunt cu mașina. Tu bei. La el. Eu mă uit la Ileana cum bea vin. Anul trecut am făcut aceeași chestie, văd că e an de ani tradiție. Așa că mergem la Bratan în Peci. Ne vedem din Peci. Baby, I
thinking about us speeding in the streets. You're my one and only soul. Baby, I've been falling over shit. I can barely sick, thinking about us. Cum vă ziceam, anul trecut am venit tot aici la Bratan, ne-am făcut o frigăruie, un grătar și acum ne-am întâlnit de anul nou, că e anul nou aici, la Moldova. Ne-am întâlnit cu tatăl lui Bratan, ne-a dus iară la Beci, coborâm să facem degustație numărul 2. Ileana degustă, eu stau și filmez, mă uit. Da, e greu să nu fut o stără cu țin de gust. Ce faci, mă, aici? Video documentar. Video documentar la oamenii ăștia în Beci. Nu prea... Dar nu filma borcanele. Este borcanii în România ajung, la student. La tine, mă? Ce vezi? Ziceam că am mâncat la Ileana, la prietena asta mea, plov. Băi, îmi place, din mor. Aurez cu carne. Da. Alei, șampanii, fraților, ce avem aici. Că pune gazul în ea, așa de frumos, ia uite ea. Dă-i la bec. Dă-i de acolo, ia uite ea. Ia. Dă-i la ce frumos așezat. Da, dați noroc. Mă rog, Bratan, să avem un an foarte bun. Toată lumea să aibă un an bun tare. Hai, Ca vinul sănătate. ăsta, sănătate. Mamă, și zici că beau Robbie Bubble. Da, Dar cu mă. alcool e Dar de ce guși, mă, frate? Că tu aici loc. Eu nu gust, eu beau. Eu de mult l-am mi gustat. sete tare, nu știu cum să zic. De la mâncarea aia, de la fasole. La fasolele. Alea și bune. Că face o gheală palat când seara asta. După servirea paharului numărul 1 de roze, s-a schimbat la rubin. Wow, ce culoare! Băi, e roze așa, nu? Și roz pe cameră. Dar el Frumos. cam bine. Acum ia să vedem, noroc, brat, trăiești. Degustația numărul 2. Spuneți. Ascultăm gâtul. Tare, mă. Gâdile la limba asta, e atât de bun. E bun? Bun tare. Degustația numărul 2 în... Continuăm. E bun tare. Ce suc era ăsta alb, dar ce suc e ăsta? Da? Tare. Stați așa să mă dau la lumină. Băi, fraților, alei bate becul ăsta puternic. Cam întârziem. Noi trebuie să mergem în centru, să vedem luminile, să vedem cum e de Crăciun în Republica Moldova. Era stragotărântă ca lunică. Sunt în Adidas. Ne-am potmolit în Beci. Ne-am împotmolit în Beci. Eu nu prea pot, adică eu nu pot să beau deloc, conduc. Dar iubita mea degustă vinuri bune, alb, roșu. Omul ăsta face un vin extraordinar de bun. De-abia aștept să ajung acasă să beau un pahar de vin corect. Așa că ne vedem din centru. I love Buiucan! Am bătat, fraților! Este sabufer, este, băi! Ought to be myself. I know that I'm sick. I really need some help. I'm trying to get a job, but it didn't work out. I'm feeling like a bitch. You know that I fucking doubt. I'm sorry that I know that I'm sick. I really need some help. I'm trying to get a job. I'm feeling like a bitch. You know that I fucking. I'm sorry that I know that I'm sick. I really need some help. I'm trying to get a job. I'm feeling like a bitch. You know that I fucking. I'm sorry that I tried too hard to be myself. I know that I'm sick. I really need some help. Fraților, am ajuns în Moldova la târgu de... La concert. Ăsta e unul din târguri. Uite, o clădire foarte mișto aici cu cai. Am zis că asta e clădirea lui Ileana. Hai să vă mai arătăm chestii. You know that I fucking doubt. I'm sorry that I know that I'm sick. I really need some help. I'm trying to get a job. Bravo, dansatori, ia să aud o gălăgie mare! Bravo!
Și continuăm mai departe să ne distrăm.